Vreau să vă spun și eu ceva. Facebook-ul, care sunteți Facebook, unde mi este vizualizările ale mele care dansez în rochia aia neagră cu galben, cu franjuri, care am 17.500 de vizualizări, acum aveam 18.000. Unde mi este? Mi le-ați luat, mi le-ați furat, ce se întâmplă cu vizualizările mele? Facebook-ul, unde sunt îmbrăcată într-o rochie și dansez, de mi-a dat lumea numai like-uri, numai vizualizări. Aveam 17.500 de vizualizări, acum nu mai am nimic. Unde mi este rochia aia neagră cu galben, care o aveam? Vă rog frumos, dați-mi vizualizările înapoi, Facebook-ul, nu faceți vrăjeală și nu faceți nimic. Pentru că e munca mea care am muncit pe Facebook și dansul meu preferat, care îmi place să dansez. Dați-mi vizualizările alea cu rochia aia galbenă cu negru, cu franjuri, că toată lumea mi-a dat numai vizualizări acolo și așa eu nu mai am. Eu nu mai am la unde dansez cu rochia aia neagră cu galben vizualizări. Nu știu, le-ați luat, ce ați făcut? Unde este vizualizările mele? Facebook-ul. Să vă fie rușine că eu m-am chinuit să dansez. Dar nu că m-am chinuit, că îmi place să dansez, îmi place viața. Dați-mi vizualizările înapoi, că cred că aveam acum 18.000 și ceva de vizualizări în rochia aia negru cu galben. Băgați-mi vizualizările înapoi, vă rog frumos. Vă rog din suflet, nu fiți răi. Că altfel nu știu ce fac, mă duc la cel mai mare de la Facebook. Băgați-mi ale mele. Păi vă bate joc de oameni? Să vă fie rușine. Băgați-mi înapoi vizualizările la rochia aia negru cu galben, care dansez, care mi-a dat lumea numai vizualizări. Mi-ați furat vizualizările. Să vă fie rușine Facebook-ul. Am avut încredere voi. Că sunt o fată amărâtă, mi-ați furat vizualizările, să nu mai vadă lumea câte vizualizări mai am. Aveam 17.500. Nu că mă duc la cel mai mare șef de la voi de acolo, Facebook. Bine, să nu ziceți de ce sunt rea. Eu nu vreau să fiu rea. Dar băgați-mi vizualizările unde dansez cu rochia aia galben cu negru, cu franjuri și mini. Că acolo toată lumea mi-a dat numai vizualizări. Aveam 17.500. Acum cine știe cât am. Iertați-mă, dar spun dreptatea, vă pup din suflet. Și fiți sinceri și drept. Și fiți oameni. Nu fiți răi. Că altfel nu știu ce fac. Vă pupă Floricica dansatoare. Și iertați-mă de deranj. Ia vezi cum dau și cum dau. Vă pup din suflet.